Bună ziua și bine ați venit la un nou clip astrologic Morevo. De ceva timp am observat un trend în creștere printre videoclipurile astrologice vis-a-vis de schimbările și transformările prin care trece Statele Unite ale Americii în această perioadă în mod particular, puse pe seama reîntoarcerii planetei Pluto în tranzit, care va fi în poziția în care s-a aflat în momentul semnării declarației de independență din data de 4 iulie 1776, ora 17:10 în Philadelphia, Pennsylvania, în data de 20 februarie 2022, ora 12:29, Washington DC. Aceasta este harta natală astrologică a Statelor Unite, cu ascendentul în Săgetător, denumită și Sibley Chart. Nu voi descrie acum ce înseamnă ascendentul în Săgetător, dar și alte aspecte. Voi face acest lucru când voi portretiza Statele Unite de la cap la coadă. Acum doar voi face distinția între ce se presupune a însemna intrarea planetei Pluto în poziția natală, pentru a nu exista confuzii cu alte tranzite ce se întâmplă concomitent. După cum se observă, planeta Pluto ocupă casa a doua a finanțelor în harta natală, a felului cum se îngurgitează și digeră tot felul de lucruri, mâncare, informații, etc. Poziția planetei Pluto, care este patronul Scorpionului și care indică dominare și dependență, dă probleme de lăcomie și posesivitate. Dar fiindcă este în semnul Capricornului, poate însemna la nivel de leadership financiar și medical o consolidare și reconsolidare a poziției de putere la nivel local și global. Așa că, pe măsură ce Pluto, aflându-se în mișcare retrogradă până în data de 6 octombrie 2021, până atunci a fost reevaluată poziția sa în lume, s-au stabilit modalități de a-și consolida poziția, ce va distruge și ce va construi pentru a-și menține crezul, cel puțin, dar și poziția dedicată de Salvator, căci printre altele, Săgetătorul este cumva ca templierul, totul este proiectat în numele unui crez, a unor credințe, a expansiunii unei filozofii de viață dincolo de granițele sale. Acum, fiindcă avem Pluto în casa care simbolizează și finanțele, casa a doua, atunci cu siguranță au existat o serie de evaluări economice serioase la nivel de bancă centrală, cu întrebări serioase despre ideea proiectării și dependenței financiare de sistemul financiar global și ce e de făcut în acest sens pentru protejarea capitalului american și implicit a propriilor companii. Drept urmare, avem delistarea companiilor chinezești de pe bursele americane. Deci, la ce ne putem aștepta în timpul când Pluto își va continua marșul prin semnul Capricornului în casa a doua Statelor Unite, până va atinge un nou început? Contrar a ceea ce spune majoritatea comunității astrologice, care a adoptat un sens mai general, înșiruind tot felul de teme, și mi se pare că tocmai acest lucru trage în jos percepția asupra astrologiei. Cred că Pluto declanșează o grămadă de boli asupra tuturor, anxietăți și probleme profunde asupra cum este percepută hrana, banii, fiind mânați de tot felul de frici în consecință, aceea că nu este suficientă hrană, ori este prea multă, din perspectiva carantinelor și a lipsei mișcării și tot felul de transformări pe care le ia atât la nivel individual cât și colectiv. Avem gruparea Black Lives Matter, care apără drepturile oamenilor de culoare și care vor boicota afacerile oamenilor albi între 26 decembrie 2020 și 1 ianuarie 2022 prin refuzul de a mai cumpăra de la aceștia. E felul de naturat distorsionat asupra tot ce se întâmplă ca și comportament financiar și nutritiv, cu consecințe economice în mod evident. Iarăși e felul cum aceste două teme se îmbină cu pandemia și restricțiile, fiindcă Pluto în astrograma Statelor Unite este patronul casei a 11-a, dar și a 12-a, fiindcă Scorpionul ocupă parțial bucăți din aceste două case, așa că tot ce presupune structură și eradicarea unor pattern psihologice, toxice, obiceiuri, cutume, trebuie adresate și remediate în toate structurile statului, politică, media, cinematografie, etc. Așa că avem scoase la iveală o grămadă de cazuri de agresiune și abuzuri sexuale și, după cum știm, Scorpionul și implicit planeta ce îl guvernează Pluto are de a face actul sexual. Însă, ideile vehiculate în comunitatea astrologică, cum că pe reîntoarcerea planetei Pluto în astrogramele altor țări au murit lideri, este momentan lipsită de dovezi, cel puțin în scurtul timp pe care l-am avut la dispoziție, nu am găsit dovezi în acest sens, uitându-mă atât la tranzitele Spaniei cât și Franței, însă dacă voi găsi ceva, voi reveni în mod evident. Problema cu planeta Pluto este că are o mișcare de revoluție colosală și pur și simplu nu există istorie documentată și precisă încât să se poată face astfel de verificări. Îi ia aproximativ 247 de ani să înconjoare soarele, așa că odată ce ne apropiem de această dată, 20 februarie 2022,
Ne putem aștepta la o acutizare a problemelor financiare și medicale, existând desile potrivite să îndeplinesc. China a intenționat să treacă la propria criptomonedă în luna februarie 2022, deci există posibilitatea agravării financiare încât să se necesite măsuri extreme. În punctul culminant, când Pluto va fi în tranzit în conjuncție la grad perfect cu planeta Pluto din astrograma Statelor Unite, ne putem aștepta la o exacerbare a unor violențe cu cauză financiară, iarăși, proteste contra vaccinurilor dacă lockdown-ul se va prelungi, putând culmina cu un eveniment de tip lebădă neagră din engleză, Black Swan, ori trecerea la un nou sistem financiar, un eveniment de tip reset, să zicem. Cam atât cu episodul 1 cu privire la întoarcerea planetei Pluto în poziția sa natală a astrogramei Statelor Unite. În episodul următor din această miniserie astrologică vom adresa reîntoarcerea planetei Neptun în tranzit în astrograma Statelor Unite, lucru ce se va întâmpla tot în anul 2022. Dacă aveți comentarii și păreri, dar și feedback de orice fel, vă aștept în rubrica de comentarii, like și share dacă v-a plăcut și subscribe să fiți la curent cu viitoarele materiale video astrologice. De asemenea, dacă doriți să aflați ce karmă aveți, sau pur și simplu vreți să faceți un exercițiu de introspecție, vă puteți adresa la adresa de mail disponibilă sau pe pagina Moraevo Trading. O zi bună!